Am găsit în asta cu adevărat acea oportunitate pe care o căutam. Crede-mă, eu chiar am crezut că nu o să o mai găsesc și aproape că nu am găsit-o. Aproape că ea m-a găsit pe mine, pentru că eu o căutam din motive familiare. Câteva persoane apropiate mie, una dintre ele fiind fiica mea, aveau probleme serioase metabolice, hormonale, prediabet și o serie de alte lucruri la o vârstă fragedă. Iar asta m-a pus în alertă și am început să caut soluții. Și uite, când te rogi, Dumnezeu te ascultă și asta a venit în viețile noastre. Și exact de aici vreau să încep, pentru că de mai bine de 25 de ani studiez cum funcționează cu adevărat metabolismul uman. Și am înțeles ceva. Am ajuns la concluzia că majoritatea oamenilor nu au doar o problemă de disciplină, de nutriție, de obiceiuri proaste, ci au și o problemă care derivă din biologia celulară. Și despre asta vreau să-ți vorbesc astăzi, pentru că ceea ce urmează să-ți împărtășesc, dragilor, ar putea să-ți schimbe nu doar sănătatea, ci chiar longevitatea și speranța de viață. Iar dacă ești interesat să obții aceste lucruri, fii foarte atent în următoarele 20-30 de minute, pentru că vom împărtăși aceste informații direct din prima sursă. Este deja cunoscut faptul că principalele cauze ale bolilor cronice degenerative și ale unei lumi bolnave derivă dintr-o serie de variabile, dintr-o serie de factori, de la mâncarea de tip fast food, la problemele de stres, la obiceiuri nesănătoase, consum de tutun, alcool, lipsa exercițiului fizic, sedentarism, la persoanele a căror compoziție corporală tinde spre supraponderalitate și obezitate, care au probleme cu sincronizarea circadiană, adică nu se odihnesc bine în somn, care nu consumă suficienți micronutrienți, vitamine, minerale, în special vitamina A. D, care nu mai este doar o vitamină, ci și un hormon, toți acești compuși din aceste alimente bogate în grăsimi saturate, grăsimi trans și toată acea modulare intestinală care ne afectează prin disbioză, lipsa unor compuși precum omega-urile și așa mai departe. Toate astea despre care îți vorbesc reprezintă de fapt lumea pe care o creăm în interiorul nostru. Asta este ceea ce ne oprește cu adevărat întrerupătorul, astfel încât organismul nostru să nu mai facă ceea ce știe deja să facă, să ne protejeze, să se refacă, să se regenereze. Toate astea există deja în corpul nostru. Corpul tău este capabil și a fost creat în mod divin pentru a putea chiar să lupte împotriva propriilor tale obiceiuri proaste, împotriva propriei tale influențe negative asupra funcționării sale. Toată această sedentarism, stres, obiceiuri proaste, tot acest somn de proastă calitate, această anxietate, toată această viață trăită pe fugă, toată această alimentație fără valoare nutrițională, cu multe calorii și puțini nutrienți, toți acești factori te vor duce direct către supraponderalitate, obezitate, diabet, hipertensiune, colesterol ridicat și toate acele probleme care afectează enorm populația mondială. Știm deja că bolile cardiovasculare sunt responsabile pentru 7 din 10 decese. Știm deja că declanșatorul acestora începe de obicei cu o rezistență la insulină, cu un ficat gras și cu o problemă de hipertensiune, cu o problemă de dislipidemie, de colesterol, trigliceride și toate astea. Și exact asta vreau să-ți spun. Această inflamație cronică, sistemică de grad scăzut, care nu este perceptibilă, dar pe care toți o avem încă din pântecele mamei, venim deja cu un anumit grad de inflamație de grad scăzut încă de dinainte de a ne naște. Și ce se întâmplă de fapt? Consecințele accelerate pe care omenirea le vede astăzi. Lucruri precum ficatul gras, sindromul metabolic, diabetul, cancerul, problemele cardiovasculare, problemele neurodegenerative precum Alzheimer, Parkinson, acele probleme de sarcopenie care afectează calitatea vieții adulților și vârstniților, imunosenescența, adică îmbătrânirea accelerată a sistemului tău imunitar și așa mai departe. Toate astea nu apăreau înainte la 20 de ani, nici la 25, nici la 30. Apăreau la 70, la 65, la 75, la 80. Asta este ceea ce vreau să-ți spun. Astăzi lumea este bolnavă.
dar nu atunci când, evident, au trecut deja atâtea decenii și era de așteptat. Era cumva de înțeles într-un fel, deși nu ar trebui să fie așa, dar era cumva de înțeles. Ei bine, la o anumită vârstă deja te aștepți la asta. Dar acum, în practica mea, văd persoane de 40 de ani diagnosticate cu Alzheimer, am rude mai tinere de 30 de ani deja cu un stent cardiac din cauza unui infarct, am o mulțime de prieteni și copii ai prietenilor cu hipertensiune, cu diabet, cu rezistență la insulină la 25 de ani. De ce se întâmplă asta? De ce a explodat depresia? De ce a explodat disfuncția metabolică hormonală? Care-i cauza? Din cauza inflamației cronice sistemice. Asta este originea, de acolo începe totul, doamnelor și domnilor. Și de aceea îți spun, pentru că această inflamație oprește ceea ce îți spun, oprește toate funcțiile celulare care deja există, dar care nu mai pot să-și desfășoare întreaga activitate așa cum trebuie. De aceea CDC din Statele Unite ne spune că boala cronică degenerativă afectează, din 10 persoane, 6 au cel puțin una dintre cele pe care ți le-am menționat, iar dintre acestea, 4 au cel puțin 2 sau mai multe. Imaginează-ți că acestea sunt principalele cauze de deces și dizabilitate. 9 din 10 dintre noi vom trece prin acest proces. Așadar, aceasta este importanța de a cunoaște aceste lucruri, pentru că fiziologic, acest sindrom metabolic sau neuroendometabolic are legătură cu totul, pentru că suntem o ființă integrată. Toate funcțiile noastre sunt interconectate și multe dintre ele au ca factor declanșator acea inflamație cronică de grad scăzut, care, în mare măsură, începe cu o rezistență la insulină, uneori ascunsă, alteori manifestă. Și cum poți să-ți dai seama dacă nu o percepi? E bine, dacă ai suprapondere sau obezitate, acesta este prima mare manifestare evidentă că poți avea aficat gras, hipertensiune, dislipidemie, creștere ale glicemiei, persoane care se confruntă cu inflamație, cu niveluri crescute de insulină, cu prezența cheagurilor sau eliminarea de proteine prin rinic. Toate acestea nu sunt altceva decât un semnal de alarmă că rezistența la insulină acționează în corpul tău. Și toate acestea, doamnelor și domnilor, acest sindrom metabolic se caracterizează tocmai prin ceea ce tocmai ți-am menționat, prin acea depunere de grăsime centrală, în special grăsime viscerală, din cauza funcționării defectuoase a metabolismului tău, a sistemului tău hormonal și a semnalizării moleculare. Acesta este subiectul de astăzi, pentru că cele două mari aspecte evidente de acolo, care sunt obezitatea și sarcopenia, vom vorbi rapid 5 minute despre asta, pentru mine reprezintă adevărata pandemie care există în lume. Pentru că oamenii cred că obezitatea și supraponderalitatea sunt doar o chestiune estetică. Sunt puțin grăsuț. Nu, domnule, nu ești doar puțin grăsuț, ești bolnav, pentru că obezitatea este o boală cronică degenerativă, manifestă a ceea ce se întâmplă în interiorul corpului tău. Asta nu este decât expresia vie a persoanei către exterior, a ceea ce organismul tău, în interior, îi lipsește. De ce suferă? Și aici vreau eu să ajung. De ce? Pentru că, potrivit experților domnilor, obezitatea îți poate reduce speranța de viață cu până la 10 ani și calitatea vieții cu încă 10 ani. Adică dacă vei trăi până la 80 de ani, de la 60 nu vei mai putea ridica lucruri, nu vei mai putea alerga, urca scări, nu vei mai putea face o mulțime de lucruri, fie din lipsă de concentrare, de energie, de forță. Toate astea, domnilor, sunt lucrurile care ne limitează și ne răpesc acea calitate a vieții. Și aici vreau eu să ajung împreună cu tine. Reflecția este importantă pentru că lumea deja știe, lumea este dispersată. Uite, acesta este un tabel de la Organizația Mondială a Sănătății, de la Federația Mondială de Obezitate, unde se vorbește despre faptul că indicele de masă corporală peste 25 este defalcat exact cum vezi acolo. Acele zone roșii pe care le vezi acolo au peste 60 până la 70%. Cele portocalii ajung până la 60% din populație cu suprapondere și obezitate. Ce-ți spune asta? Asta e o pandemie, frate. Acesta este un aspect pe care lumea deja îl cunoaște și chiar încearcă să vadă cum să-l gestioneze.
Celălalt mare aspect este sarcopenia. Acesta este celălalt hoț al calității vieții și al speranței de viață. De ce? Dintr-un motiv foarte simplu. Mușchiul este organul metabolic al obezității. Dacă există un organ important pentru longevitate și pentru combaterea obezității, acesta este mușchiul, deoarece acolo are loc cea mai mare parte a metabolismului corpului, inclusiv procesarea nutrienților, zaharurilor și așa mai departe. Domnilor, sarcopenia este pierderea accelerată a masei musculare. Ai putea spune, da, dar trebuie să fii deja bătrân. Nu, domnule! Conform publicației Journal Frontiers in Nutrition din Biblioteca Medicală a Statelor Unite, de la vârsta de 30 de ani se poate pierde până la 8% din masa musculară pe deceniu. Și dacă acesta este organul metabolic al longevității, ce ne așteaptă dacă după 50 până la 60 de ani pierdem deja 15% din masa musculară? Vrem sau nu, cu excepții, cu câteva persoane care se salvează. Pentru că, da, ei consumă 1,2 până la 1,5 grame de proteină pe kilogram de greutate corporală în fiecare zi. Pentru că dacă tu nu consumi această cantitate, corpul tău începe să extragă acele proteine din mușchi și de aceea apare sarcopenia. Nu știu dacă știai, dar dacă ești o persoană ca majoritatea care începe să piardă rapid masa musculară, îți crești de 6 ori riscul de mortalitate și îți dublezi riscul de deteriorare cognitivă. De aceea, oameni tineri încep acum să aibă tremurături fine, Parkinson, încep să uite lucruri, să urce scările, să meargă la etajul 2 și să-și dea seama că nu-și mai amintesc de ce au urcat. Nu, dar asta e pentru că eu sunt uitoc. Nu sunt doar semnale, domnilor, sunt steaguri roșii. Gradul de dizabilitate fizică se dublează, adică ai de 2 ori mai multe șanse. O să-ți ofer acum doar o mică informație prețioasă, promovată intens de un neurochirurg care este extrem de cunoscut astăzi în întreaga lume, pentru faptul că este foarte axat pe tot ce înseamnă medicina regenerativă și longevitatea umană. El menționează că dacă într-un anumit an te compari cu o persoană, de exemplu, dacă tu fumezi și el nu fumează, ai cu 50% mai multe șanse să decedezi. Dacă ai hipertensiune și el nu are, ai cu 30% mai multe șanse să decedezi. Dacă ai diabet și el nu are, ai cu 40% mai multe șanse să decedezi anul acesta. Dar dacă nu ai suficientă masă musculară, adică ai slăbiciune musculară și celălalt nu, celălalt are masă musculară, îți crești cu 255% șansele de deces, de 5 ori mai mult decât țigara. Îți poți imagina? Să-ți fie mai frică să fii slab, să nu ai masă musculară, decât să fumezi, ca să-ți dau un exemplu. Nu te îndemn să fumezi, îți spun doar cât de mare este riscul la care te expui dacă nu înțelegi că sarcopenia este un alt inamic public numărul 1 pentru sănătatea lumii. Și exact acolo vreau să te duc. De ce? Pentru că Organizația Mondială a Sănătății, toate companiile farmaceutice din lume, evident, deja au aflat, deja știu. De aceea se lansează inițiative pentru a îmbunătăți sănătatea metabolică. De mai bine de 5 ani, GLP-1, ceva ce mulți cunosc acum drept peptide bioactive sintetice. De ce? Pentru că a crescut necontrolat procentul de grăsime corporală în populația mondială, a explodat pur și simplu, oameni buni. Dacă peste 70% dintre americani, ca să-ți dau un exemplu, au suprapondere și obezitate. Și am văzut deja țări care ajung la 80% și peste 50% dintre adulții în vârstă vor avea sarcopenie. Și îți vei pierde sănătatea, calitatea vieții și longevitatea. Asta nu vă spune nimic mai mult decât că avem nevoie urgentă de o abordare preventivă. Ce vom face? Ei bine, industria farmaceutică s-a alăturat trenului GLP-1 și a făcut ca utilizarea acestei molecule să devină virală. GLP-1 nu este altceva decât un peptid bioactiv și, ei bine, toată lumea vorbește despre peptide în zilele noastre, dar foarte puțini știu exact ce este. Domnilor, peptidele bioactive din lume sunt numite acum chiar și Sfântul Graal, pentru că reprezintă noua revoluție a medicinei, iar longevitatea se bazează pe ele.
medicina regenerativă, longevitatea, performanța fizică și sănătatea metabolică și hormonală. Dar multe persoane încă nu știu nici măcar ce sunt, iar Organizația Mondială a Sănătății deja le-a acordat aprobarea. Pentru ce? Pentru tratamentul farmacologic al obezității cu GLP-1. Pentru că obezitatea, domnilor, dacă urmează să fie tratată farmacologic, nu mai este o chestiune estetică, ci deja este o boală cronică degenerativă. Acesta este un moment istoric, domnilor, pentru medicina metabolică. Este o revoluție terapeutică ce, evident, este lansată de OMS și de întreaga industrie farmaceutică, care, de fapt, a început să vorbească foarte mult despre acești peptide, care mimează, pentru că sunt sintetici, mimează efectul peptidelor bioactive pe care celulele corpului tău ar trebui să le producă, dar care au întrerupătorul oprit din cauza inflamației cronice de grad scăzut. Și deja se știe că GLP-1 este o minune pentru protejarea creierului, a inimii, pentru încetinirea golirii gastrice, pentru creșterea secreției de insulină și pentru creșterea sensibilității la această insulină, astfel încât la nivelul celulelor tale să poată intra zahărul din sânge în celulă, să aibă loc combustia și producția de energie și să nu se acumuleze sub formă de grăsime, influențând funcția epatică și funcția musculară. Deja se știe că acest lucru este minunat din acest punct de vedere, deja se știe că GLP are legătură cu cât de ermetică este mucoasa sau membrana ta celulară din intestin, pentru că intestinul tău, dragilor, este bariera. Acea barieră, acele joncțiuni intestinale sunt bariera dintre lumenul intestinului pe unde trece orice, ok? Și ceea ce este fluxul sanguin, care se află aici jos, uite-l aici, trece artera. Deci acel flux sanguin primește atunci când intestinul nu este bariera care ar trebui să fie. Când nu este hermetic, pe acolo pătrund toxine, gluten, virus, bacterii, metale grele și ce se întâmplă atunci? Când ajunge în fluxul sanguin, îți declanșează sistemul imunitar. De aceea, asta este o problemă care are foarte mult de a face cu sistemul tău imunitar, pentru că atunci când sistemul tău imunitar detectează toate acele substanțe și organisme străine pentru tine, se declanșează inflamația cronică, care nu este altceva decât producția accelerată de apărători, de limfocită T și B. Și toate astea pentru ce? De ce? Pentru că se detectează că este ceva nociv pentru corpul tău. Atunci are loc un proces numit inflamație cronică sistemică. Și de aici apar problemele de malabsorpție a nutrienților, de aici apar bolile autoimune de genul eu niciodată nu am avut probleme și uite acum nu mai tolerez glutenul, acum nu mai tolerez lactoza, uite că acum mi-au spus că am lupus și mi-au povestit că acum am probleme cu trombocitele, am purpură, dar eu niciodată nu am avut nimic. Domnilor, este vorba despre răspunsul inflamator sistemic. Asta se întâmplă. Inclusiv acest lucru ajunge până la bariera creierului tău, penetrează bariera hematoencefalică și apare neuroinflamația. De aceea uiți totul, de aceea îți pierzi concentrarea, de aceea îți pierzi memoria, de aceea ai acea ceață mentală și te întrebi, dar ce se întâmplă cu mine dacă eu niciodată nu am fost așa? Și asta este. Responsabilitatea GLP-1 și a GIP ține deja de nivelul metabolic specific în fiecare dintre organe. Pentru neurogeneză la nivel cerebral. Pentru producerea, sinteza și stimularea pancreasului de a produce insulină. Pentru formarea grăsimii sau a depozitelor de grăsime. Pentru partea de formare osoasă, măduva osoasă și toate acestea, ok, tot ce spun acum, fii atent, GLP-1, GLP-2, GIP, învață-le pentru că asta a făcut industria farmaceutică viral în toată lumea, asta a făcut industria când a lansat toate aceste molecule. A fost o mare descoperire minunată, o descoperire extraordinară. Omenirea este recunoscătoare pentru asta, iar eu sunt recunoscător pentru asta. Mulți oameni și-au îmbunătățit calitatea vieții datorită acestui lucru. Unde se află problema?
Problema constă în faptul că aceasta este singura alternativă pe care o avem, alternativa chimică, alternativa farmacologică, pentru că a început să ducă la mii de procese, la mii de probleme, pentru că oamenii au început să prezinte efecte secundare severe, pancreatită, probleme cu vezica biliară, orbire, probleme renale, cancer tiroidian, paralizie gastrică, osteoporoză. Nu o spun eu, vă rog să mergeți și să verificați acum cu ChatGPT, cu doctori. Google, toată lumea află totul, haideți, căutați și scrieți acolo efecte secundare ale peptidelor sintetice. O să vă apară zeci de studii. Și ce se întâmplă? Da, devine o mare alternativă, dar devine și o alegere foarte delicată, o aruncare a monedei, un joc de noroc. Eu personal cunosc o tânără care aici, în țara mea, eu locuiesc în America Centrală, în Honduras, aici, după 6 luni de utilizare a peptidelor sintetice, acum așteaptă un transplant de rinichi. I-a fost afectat rinichiul. Nu știi cum vei reacționa la asta. Este un risc pe care tu decizi să ți-l asumi. Și aici este punctul unde vreau să te duc. Pentru că personal, nu știu dacă ești de acord cu mine, dar eu personal nu cred că este corect să depindem doar de industria farmaceutică pentru a ne controla viitorul, calitatea vieții și longevitatea. Eu cred că substanțele chimice sintetice sunt importante, au un rol de jucat, dar au și efecte secundare dăunătoare, iar oamenii merităm să avem o alternativă și tocmai de aceea acesta devine momentul perfect, este perioada perfectă pentru un progres biotehnologic natural. Gândește-te, doar în Statele Unite 10% dintre americani folosesc GLP-1 în acest moment și 35% sunt interesați să-l folosească, dar nu îl folosesc fie pentru că nu găsesc un medic și o rețetă, pentru că uneori sunt restricții, fie pentru că nu au bani, fie pentru că le este frică de efectele secundare. Dar vorbim doar în SUA de peste 100 de milioane de utilizatori. Extrapolează asta la nivel mondial. Imaginează-ți ce nevoie uriașă există pentru ceva biotehnologic natural. Și aici este exact momentul în care își face apariția. În decembrie, la sfârșitul lui decembrie 2025, mi se spunea pe acest slide, ceva mare se apropie. Nici măcar nu-mi imaginam că era vorba despre ceva de genul acesta. Și când acest lucru a fost dezvăluit, eu mi-am dat seama, la sfârșitul lui februarie, începutul lui martie, nu mi-am dat seama de la început, dar colegi din Statele Unite au observat și atunci am realizat existența Origin. Am povestit că eram în căutare a ceva și am început să observ că existau colegi pe care îi cunoșteam, cu care făcusem parte din consilii medicale în companii de nutriție înainte, din domeniul nutraceuticii. Am început să văd că au început să vorbească despre asta și atunci, imediat stând afară, îmi amintesc, în fața casei mele, am ridicat telefonul și l-am sunat pe unul dintre ei, care este specialist în medicină internă, nutriționist clinic, chiropractician, are mai multe specializări, îl respect foarte mult. Am ridicat telefonul și i-am spus, ce ai acolo, ce faci, cu ce te ocupi? Niciodată nu auzisem de asta. Și îmi spune, nu ai idee ce tocmai am descoperit. Acum 2 luni m-au invitat să particip ca pionier în utilizarea unei noi molecule de la această companie, Origin. Ce înseamnă origine? Este un produs, îmi spune el, care îți oferă rezultate farmaceutice, dar cu o livrare naturală, o livrare organică pură. Și îi spun, dar ce este asta? Îmi spune, nici eu nu știu, nici măcar nu am crezut în asta, dar am început să folosesc eu însumi, îmi zice, pentru că nu aveam de gând să mă bag acolo fără să încerc. Și în timp ce cercetam, am început să iau produsul. Ce trezi? Îmi spune, după 8 săptămâni eram altă persoană. După 8 săptămâni mi-am dat seama că asta mă ajuta să progresez în tot ce ține de sănătatea mea metabolică, sănătatea hormonală, aspectul meu antiinflamator sistemic. Și îi spun, dar cum ați ajuns la asta? De unde a venit? Adică cui a venit ideea? Atunci a început să-mi povestească. Uite, există o alianță puternică pe care a făcut-o o companie americană, Origin, cu o instituție mondială recunoscută din Europa, care are sediul în Norvegia și care deține patentele pentru această descoperire.
S-a format o alianță strategică cu ei pentru că ei au patentat extracția proteinei din somonul din acea zonă nordică a lumii și, printr-un proces de hidroliză enzimatică, extrag peptide bioactive organice, fără să folosească aditivi, fără să folosească alcool, fără antibiotice, fără organisme modificate genetic, fără manipulări, ceea ce este cel mai obișnuit în industrie, unde se pun umpluturi, conservanți și o mulțime de alte lucruri. Acesta are o puritate de peste 99% la nivel de peptide bioactive, care nu sunt altceva decât un derivat al proteinei acestui somon. 100% grad alimentar pentru consum uman. Acești oameni cu această descoperire ce au reușit să obțină? Au obținut o formulă proprietară, protejată prin brevete, care combină un răspuns agonist. Agonist înseamnă că favorizează producția celor trei hormoni principali, cei mai puternici hormoni peptidici pe care iau celulele și corpul tău. Acesta este un sistem revoluționar, doamnelor și domnilor. De ce? Pentru că celulele tale pornesc din nou întrerupătorul, cresc din nou nivelul de GLP-1, GLP-2 și GIP în mod natural. Când îți faci o injecție cu acești peptizi sintetici bioactivi, nu-ți recuperezi funcția celulară, ci înlocuiești funcția organismului tău, a sistemelor tale. Și ce se întâmplă când o înlocuiești? Ei bine, dacă deja celula era pe o pantă descendentă, nu reușea să facă asta. Acum când vine ceva și ia locul, celula zice: hai să dormim, aici s-a terminat totul, nu mai e nevoie, deja există o producție de asta și la revedere. Și elimină sau blasă deoparte producția naturală pe care corpul tău știa deja să o facă, dar cu care avea dificultăți să o realizeze. Și tocmai de aceea inflamația cronică a dus la această situație. Oprirea comutatorului biologiei celulare, exact ceea ce îți spuneam la început, și aici este momentul în care apare, domnilor, acest minunat flacon cu 3 acțiuni într-o singură picătură, pentru că nu conține un singur peptid, ci pe toți 3. Adică, vorbim despre acești peptidi bioactivi patentați, unici, obținuți din proteina somonului de Atlantic din Norvegia, care sunt capabili, într-un mod natural și organic, să recupereze funcția metabolică, hormonală și de semnalizare moleculară a celulelor tale pentru creierul tău, pentru stomacul tău, pentru intestinul tău, pentru pancreasul tău, pentru ficatul tău, pentru sistemul tău cardiovascular. Asta e o minune, frate. Adică, sincer îți spun, când am văzut asta prima dată, nu-mi venea să cred. Și ghici ce am făcut prima dată? Exact, l-am comandat pentru soția mea și pentru fiica mea, pentru că aveau problema despre care tocmai ți-am spus. Uneori nu-i place să o menționez, dar, în fine, acum am spus-o. Și ce am făcut eu? E bine, asta era disponibil, trecuseră câteva luni, era disponibil acolo în Europa, în Statele Unite, așa că a trebuit să comand în SUA și a trebuit să comand și în Europa ca să-i trimită fiicei mele, pentru că fiica mea studiază acolo la universitate. Și wow, adică acolo a venit revoluția, pentru că a trecut o săptămână, fiica mea m-a sunat și mi-a spus: tată, ce mi-ai trimis? Este minunat. Am avut menstruația timp de o lună și jumătate, sânge, sânge, sânge. Și nu m-am dus la doctor, m-am dus aici, m-am dus acolo. Nu mai știam ce să fac. I-au dat tot felul de lucruri. A început să ia asta și după o săptămână nu mai avea menstruație, iar de atunci are cicluri regulate. I s-a redus inflamația, i-a revenit energia, s-a întors la sală, a început să se concentreze mai bine la facultate și îmi spune: este minunat. Chiar face ceea ce spune că face. De aceea îți spun. Pe de altă parte, venea și soția mea și îmi amintesc că am început să-i povestesc despre subiect, nu? Pentru că ea a luat peptide sintetice, pentru că endocrinologul ei îi le recomandase și după 6 luni pierduse 50% din masa musculară și, da, pierduse grăsime, dar jumătate din greutate era mușchi. Atunci îmi spune: eu nu pot continua așa, am greață, vărsături, nu mai pot nici măcar să văd mâncarea. Această injecție chiar nu este normal. Se uita la mâncare și se făcea greață. Asta nu este natural, este o semnalizare mult prea puternică. Atunci îi spun: uite ce avem aici, uite că există niște peptide organice. Mulțumesc! Care sunt lanțuri de aminoacizi pe care corpul le recunoaște, i-am spus, și le folosește ușor.
Acest picurător, i-am spus eu, pe care vei începe să-l iei, provine din somon norvegian. Este nutriție inteligentă, absorție eficientă și sprijin pentru bunăstarea metabolică. Apoi îmi spunea, ei bine, plec. Injecția cu 1 s-a oprit. Și îl mai folosise la recomandarea specialistului și îi provocase un efect de rebound teribil. Cu alte cuvinte, și-a recăpătat din nou toată greutatea, dar nu și-a recăpătat masa musculară pe care o avea înainte. De data asta îmi spune să zădem dacă e adevărat și a început să-l folosească. Îl folosește de aproximativ 3 luni. Este minunat. Nu a mai avut niciodată o revenire, nu a mai pierdut niciodată masa musculară. Dimpotrivă, puterea s-a întors. Dorința de a merge și de a face mișcare a revenit, visul a revenit. Recuperarea prin somn a redus inflamația. Acum râde de fiecare dată când îmbracă o haină care nu îi se potrivea înainte. Uite cum mi se potrivește, mai am 3 degete de rezervă. Este incredibil, frate. Adică atunci când începe să funcționeze, încep să vezi puterea peptidelor naturale. Acesta conține doar peptide bioactive din somon norvegian, puțină coajă de lămâie și puțin acolo. Extract de ghimbir care, împreună cu apă deionizată, favorizează absorpția sublingvală. Această absorpție nu se face pe cale digestivă. De aceea, alimentația pe care o ai nu poate obține rezultatele acestea, pe care acestea le pot obține. Pentru că acea alimentație, oricât de bună ar fi, în sucurile gastrice dispare peste 80 până la 90%. Din legăturile peptidice, din proteina pe care o consum și apoi trebuie să treacă prin metabolismul hepatic, trebuie să treacă prin absorpția intestinală. La final, ceea ce găsești este 5, 10, 15% de peptide bioactive prin tractul gastrointestinal, de slabă calitate și în cantitate mică, care nu fac munca pe care ar trebui să o facă în celulele tale pentru semnalizarea a tot ceea ce discutăm. Așadar, cronic, asta te stinge, îți stinge semnalele celulare și te duce la ce? La problema pe care tu și cu mine l avem astăzi, o problemă mondială de suprapondere, de obezitate, de sarcopenie, de inflamație cronică, de boli cronice. Acolo vreau să te duc, la GLP-1, ca să închei, pentru că deja au trecut cele 30 de minute. Reglează foamea la nivel neurologic, activând receptorii cerebrali. Încetinește golirea gastrică pentru o sațietate naturală. Reduce poftele alimentare. Dimensiunile porților o poți reduce pentru că deja semnalul de sațietate ajunge la creier. Prin urmare, promovează pierderea în greutate, dar fără diete fatale. Nu trebuie să ții dieta cu mere, suc verde și post intermitent timp de 20 de ani. Asta vreau să-ți spun. Exact. Stai aici, anulez Raitas și GLP-2, care e celălalt la care ajută această rețetă. Pentru a agoniza, pentru a favoriza producția sa la nivel celular, repară și întărește bariera intestinală. Îți amintești ce ți-am spus? Dacă repari bariera intestinală și o faci ermetică, acele substanțe nu intră, astfel încât inflamația sistemică este redusă. Și care a fost originea inflamației sistemice din corpul dumneavoastră? Exact, intestin permeabil. Prin urmare, îmbunătățește absorția nutrienților și îmbunătățește microbiota intestinală, promovând astfel bunăstarea digestivă și funcția imunitară adecvată, ceea ce nu funcționează împotriva ta, ci mai degrabă în favoarea ta, al tău. GIP-ul, care este produs de celulele gastrice, se numește insulinotrop. Proteina care se produce acolo, în celulele stomacului tău, optimizează sensibilitatea la insulină. Și reglarea zahărului, care este o altă problemă gravă cu care se confruntă omenirea în ziua de azi. Previne vârfurile de zahăr, previne căderile de energie, îmbunătățește arderea grăsimilor, eficiența metabolică și susține energia sustenabilă pe parcursul zilei, precum și claritatea mentală. Câți dintre noi nu ne dorim mai multă claritate mentală, mai multă concentrare, memorie, mai multă energie? Să nu fim epuizați toată ziua. Câți dintre noi am vrea să pierdem masă grasă și nu masă musculară în acest proces? Toți?
Asta am făcut eu în ultimii 25 de ani, iar frustrarea venea de acolo. Pentru că da, ajutam oamenii să slăbească. Pentru că GLP-1, dragilor, este un hormon natural care participă la senzația de sațietate, la controlul apetitului și la reglarea glicemiei. Adică atunci când organismul nostru produce GLP-1 în mod natural, ne este mai ușor să ne simțim sătui și să evităm ronțăielile, pofta aceea de la frigider sau din cămară. Este mai multă sațietate, cu control, mai mult echilibru. Și dacă adăugăm și GLP-2 cu sprijinul său intestinal, absorpția nutrienților, ajutorul pentru echilibrul digestiv despre care tocmai v-am vorbit, combinat cu GLP-2 pentru metabolismul energetic, pentru reglarea glicemiei împreună cu GLP-1, dragilor. Aceste hormoni naturali contribuie la buna funcționare a corpului tău, la funcționarea în echilibru, la o funcționare mai bună, adică lucrează cu organismul tău, cu celulele tale. Nu acționează de una singură, doar cu o injecție sintetică. Aceasta nu pune celulele tale în context, doar trimite semnalul și atât. Dar corpul tău nu își regenerează niciodată capacitatea metabolică, hormonală, sistemică de a funcționa corect. De aceea, când oprești injecția, pentru că nu poți să o faci toată viața, e ca un camion care coboară o pantă. Vine revenirea, te simți din nou rău. Și dacă asta nu ar fi de ajuns, majoritatea acestora, peptidele bioactive te fac să pierzi masa musculară. Și, potrivit New England Journal, un an mai târziu, toată lumea își va fi recăpătat greutatea pierdută. Sau chiar mai mult, dar nu și masa musculară. Și asta e serios, văme. Asta e extrem de grav. Și acolo vreau să te duc. Acestea sunt picături sublinguale, ți-am spus. Este mai ușor, mai rapid. Absorpția este directă, sublingvală, la nivelul fluxului sanguin. Eficiența lor îmbunătățește tot ce ți-am menționat. Anxietatea, pofta de mâncare, arderea grăsimilor, energia, efectul antiinflamator. Exact asta poți să aștepți de la acest produs. Așadar, Orporația, cu toate certificările sale de calitate, inspiră încredere. Acea materie primă care respectă toate standardele reprezintă cu adevărat acel angajament real, acel angajament față de procese riguroase de obținere, acea calitate internațională prezintă în fiecare detaliu al produsului nostru. Și, de altfel, am apărut în Journal de Obesidad y Perdida de Peso, unde se discută despre impactul dietetic al hidrolizatului de proteină din somon norvegian. Apariția noastră este menționată și în Journal de Nutriție și Științe Alimentare, unde se vorbește despre modul în care acesta aduce îmbunătățiri. Toate acestea de asemenea. Aspectul feritinei din globulele tale roșii, transportul oxigenului și al nutrienților prin fluxul sanguin. Mai ales la persoanele cu deficit de fier și la subiecții anemici. Se menționează că după 18 săptămâni de consum de proteină hidrolizată din somon, scade, uită ce spune aici, inflamația metabolică. Acestea sunt publicații oficiale, domnilor, la nivel mondial. Acest lucru a fost publicat în Journal de Alimente Funcționale, Sănătate și Boală. Așa se numește acest urmat. Și la fel îți pot arăta ce a apărut în Biblioteca Națională de Medicină despre cum ajută la partea metabolică, la pierderea în greutate, la susținerea hormonală, mai ales în etape precum menopauza, probleme de acest gen, nu-i așa? Și poți citi aici, uite, este vorba despre susținerea pancreasului, spune, de către peptidele bioactive derivate din somon. Și așa am putea vorbi toată ziua. Dar deja am furat 10 minute, 15 minute din timpul persoanei care îți va oferi completarea importantă a acestui subiect. Dar da, vreau să-ți spun, trebuie să iei o decizie. Ori de injectezi, injecții scumpe care pot fi 1, 2 sau chiar 3 într-o lună, de mii de dolari, care în majoritatea cazurilor conțin doar un peptid, maxim 2. Trebuie să mergi la doctor să-ți dea o rețetă, să mergi la farmacie. Uneori nici măcar nu-l găsești și are efecte adverse.
Sau poți alege administrarea lichidă orală, oral, sublinguală a unui produs natural și organic, triplu peptid, pentru că simulează efectul celor trei. Îl poți lua acasă, comod, înainte de mese, de câteva ori pe zi. Preț accesibil, o treime din câte ar putea costa aceste injecții. Nu are efecte adverse. Cineva îmi spunea zilele trecute, care e cel mai rău lucru care mi s-ar putea întâmpla? Ei bine, rămâi așa cum ești. Nu te va durea. Avem o eficiență de peste 90%. Rezultatele la care te poți aștepta sunt extraordinare. Susținut de Food Industry Science din Norvegia, din cadrul inovării biotehnologice pentru medicamente și teste celulare. Deși nu este un medicament, are grad farmacologic, pentru că este un nutraceutic, care produce efecte antiinflamatoare puternice. Asta îmi place foarte mult, pentru că mergem la rădăcina problemei. A fost declarat nou ingredient dietetic de către FDA din Statele Unite. Nu este o aprobare pentru tratarea bolilor, pentru că nu are scopul de a vindeca sau trata boli. De fapt, nu este un medicament. Slavă Domnului! De aceea a fost declarat GRAS, adică în general recunoscut ca sigur. Doamnelor și domnilor, acesta este o bijuterie în mâinile tale. Este un nutraceutic care vine să facă diferența pentru a oferi o transformare integrală, minte și corp, care te poate ajuta chiar și în problema ta de suprapondere și obezitate, pentru a reduce între 15 și 25% din greutatea corporală. Dar nu doar atât. Acesta nu este un supliment pentru slăbit, ci te reglează și te ajută la controlul zahărului și al hemoglobinei glicate. Îți oferă mai multă energie sustenabilă pe parcursul zilei. Te ajută să reduci inflamația sistemică din tot corpul. Te ajută să îmbunătățești sănătatea digestivă și absorpția nutrienților. Acesta nu este același lucru ca înainte, domnilor și domnilor. Aceasta este tehnologie, biotehnologie, grad alimentar, grad farmaceutic. Așadar, poți să te aștepți la multe lucruri cu acest produs. De la reducerea apetitului, a poftelor, mai multă energie și o calitate mai bună a somnului, până la scădere în greutate, claritate mentală, stare de spirit îmbunătățită, îmbunătățirea sănătății, reducerea inflamației digestive, să te simți mai bine cu tine însuți, să începi să obții rezultatele la care ai visat mereu și să știi că după acești 3 luni, care reprezintă perioada de utilizare, nu este vorba de o săptămână, nici de 3 săptămâni, ci de 3 luni. Între 9 și 12 săptămâni, cu variații de la o persoană la alta. Toți suntem diferiți și reacționăm diferit. Dar minimul este de 3 luni. Pentru a obține transformarea completă a stilului tău de viață. Doamnelor și domnilor, rezultate cu sutele în Statele Unite, în Canada, în Regatul Unit, în Rusia, în Africa de Sud, în Mexic, în America Centrală și de Sud, acest lucru devine o realitate pentru toată lumea. Și credeți-mă, sunt extrem de mulțumit de binecuvântarea pe care o aducem în lume. Oameni care își scad tensiunea arterială, oameni care își reglează glicemia pe nemâncate, oameni care își reduc măsurile, oameni care își îmbunătățesc chiar și aspectul cosmetic, pentru că acesta a slăbit 15 libre, dar pare că a întinerit cu 15 ani. Vă spun eu, este incredibil ce poate face asta în viața ta, doamnelor și domnilor. Acest lucru îți va permite, îți va oferi posibilitatea să revii, să îți recapeți stima de sine, să îți recapeți calitatea vieții, să te simți și să arăți mai bine. Pentru oameni care nu au crezut niciodată, care au spus deja, ei bine, eu o să fiu grăsuț tot restul vieții mele. Eu nu mai am speranță. Așa se întâmplă. Uită-te la el. Asta este ceea ce se întâmplă. Asta e ceea ce se întâmplă cu lunea. Pentru că această oportunitate, doamnelor și domnilor, nu este lansarea unui alt produs. Aceasta este o mișcare globală. Și persoana care te-a invitat astăzi te invită să fii parte din asta, să fii parte din asta. Partea acestei mișcări globale, conduse de știință, la mare căutare, gata pentru întreaga lume. Acesta este conceput pentru viitor, domnilor. Incredibil.
Este un tsunami declanșat de asta, pentru că înființarea unei companii este evident mai ușoară odată cu lansarea unui produs ca acesta, când acesta face ceea ce promite că face. Asta se traduce prin încredere. Să conduci cu un produs care chiar își respectă promisiunile. Domnilor, dacă astăzi nu investești în sănătatea ta, mâine va trebui să investești în boala ta. Eu o să vă las acum. Noi suntem Origin, domnilor. Acest produs este un imule. Suntem extrem de entuziasmați. Lumea așteaptă. Familia ta așteaptă. Comunitatea ta așteaptă pentru că noi suntem viitorul disruptiv al bunăstării, calității vieții și speranței de viață în lume. Se spune că dacă deja s-a pierdut masa musculară, aceasta poate fi recuperată, da. Va trebui să te alimentezi cu proteine de înaltă calitate, în special izolate, va trebui să faci exerciții de forță și dacă te completezi cu aceste picături au capacitatea de a neutraliza niște enzime care sunt cele care degradează mușchiul. Miostatina este una dintre ele, de exemplu, care sunt enzimele ce provoacă catabolismul muscular, adică îți arde mușchiul, îl folosește, iar acest lucru neutralizează acel proces și asta favorizează faptul că acum, deja cu exercițiile tale de forță, cu o nutriție bună, suplimentare proteică și picăturile tale, evident, ai oportunitatea de a genera masă musculară. Iar persoana care a întrebat dacă are puțină greutate și poate să ia în greutate, eu sper, adică se poate, doar că ceea ce vrei tu este să crești în greutate. De masă musculară. Tu nu vrei să crești în greutate din cauza grăsimii, pentru că și persoanele slabe pot avea rezistență la insulină, li se poate ridica colesterolul și pot face infarct. Deci, acea persoană are inflamație cronică, dar este slabă, așa că trebuie să facă același lucru, să-și îmbunătățească alimentația, să crească aportul de proteine, să consume carbohidrați complexi, nu rafinați, ci complexi. Cu ce scop? Scopul este să crești în greutate de calitate și, evident, să faci exerciții fizice, iar asta pentru a crește în greutate, dar cu masă musculară. Mă întrebau dacă este un regenerator al funcției celulare. Da, este un regenerator celular, adică regenerează funcțiile celulare pe care celulele tale deja știu să le facă, dar cărora le lipsește elementul necesar pentru a realiza acea funcție în mod natural și adecvat. Se vorbește despre situația în care o persoană are imunitatea scăzută și boli, care depind de acea imunitate scăzută, vă reamintesc? Acesta este un imunomodulator. Cum modulează partea imunologică? Dacă ai nevoie ca sistemul tău imunitar, care este scăzut, să se normalizeze, să se regleze, atunci îl ridică puțin. Dacă este nevoie ca acesta să fie scăzut, pentru că este prea ridicat și există probleme autoimune, atunci îl aduce și pe acesta la normal. Deci modulează, nu crește, ci modulează. În funcție de nevoile organismului tău. Cineva spunea acolo că asta este același lucru cu glutatión. Uite, glutationul se produce în interiorul celulei tale. Este antioxidantul principal. Uite cum funcționează asta. Peptidele dau indicația unei molecule numite NRF2. NRF2 dă indicația la nivel intracelular ca antioxidanții endogeni să fie produși în interiorul celulei. Și care sunt antioxidanții endogeni? Glutation, superoxid dismutază, catalaze. Aceștia se produc dacă NRF2 dă indicația. Și cine îi dă? Indicația către NRF2? Ei bine, când ai probleme celulare, dacă nu există semnalizare, nimeni. Așadar, are nevoie de peptide bioactive pentru ca acest proces să aibă loc. A da glutation din exterior nu funcționează. Nu poți să dai glutation. Tu oferi materie primă pentru ca celulele tale să producă glutation. Adică asta e o falsitate pe care o spun oamenii. Ia acest supliment care este glutation. Nu poate fi glutatión. Glutationul se produce în interiorul celulei tale. Deci îți pot da aminoacizi, nu? Aceștia sunt precursorii formării glutationului în celulă. Dar pentru ca acest lucru să se întâmple, NRF2 trebuie să ofere o indicație. Iar indicația către NFR2 este tatăl. Peptide bioactive. El îi spune, du-te fiule și fă asta. Deci, să nu ne încurcăm, vă rog. Asta nu înseamnă nimic. Asta nu este doar nutriție celulară, nimic altceva. Aceștia, domnilor.
Este vorba de semnalizare, sunt instrucțiuni pentru ca organismul tău să facă tot ce trebuie să facă în mod corect. Nu există contraindicații, nici interacțiuni medicamentoase, nici legate de vârstă, nimic. Copiii deja de la 3 ani în sus, oricare ar fi, evident se folosește jumătate din doza unui adult, pentru că sunt mici. Dar, dacă au obezitate, condiții inflamatorii, rezistență la insulină, pot să folosească. Nu contează dacă au 3 ani sau 90. Nu există contraindicații, nici legate de boli, nici contraindicații cu utilizarea medicamentelor, pentru că aceasta este biotehnologie alimentară. Acesta e natural, organic, nu are nicio problemă la utilizare. Acum, s-a întrebat și dacă se poate folosi în cazul transplantului. Problema este că transplantul nu este o boală. Transplantul înseamnă că ți se pune un organ de la altcineva și ți se scade apărarea imunitară ca să nu existe respingerea acelui transplant. Se poate folosi doar dacă medicul curant autorizează acest lucru, pentru că deja sunt condiții foarte speciale în care medicul curant poate să administreze, nu știu, steroizi sau alte lucruri de genul acesta pentru a menține imunitatea scăzută. Și el este cel care poate ști dacă se pot folosi sau nu, în funcție de stadiul în care se află pacientul. Se întreabă cât de mult se va folosi. Blocul inițial este de 3 luni, dar ulterior ți-aș recomanda să-l folosești ca întreținere. Adică doar că la jumătate din cantitate, nu-i așa? Pentru că ceea ce te-a adus în starea actuală încă este acolo, afară. Contaminarea din alimente, pesticidele, hormonii din carne, poluarea mediului, apa, organismele modificate genetic, mâncarea rapidă, grăsimile saturate, zahărurile rafinate, sedentarismul și încă 1000 de alte lucruri, stresul cronic, toate acestea încă există. Adică dacă nu continui să te protejezi într-un fel sau altul, te vei întoarce acolo în 3 sau 6 luni, vei fi la fel, pentru că ceea ce te-a dus acolo încă există afară. Adică trebuie să-ți menții soldații. Ce înseamnă asta? Soldații pe front, vegând, evident, poate nu în aceeași cantitate ca în primele 3 luni, dar și după aceea. De aici vine o întreținere cu 2 sau 3 picături de 2 ori pe zi. Și cu asta e suficient ca organismul tău să continue să mențină acea barieră. O altă întrebare importantă este legată de boli, cancer și lucruri de genul ăsta. Eu le spun oamenilor, uite, asta nu are scopul de a trata sau vindeca vreo boală. Evident, e un sprijin și un suport pentru aproape orice. De ce? Pentru că este un restaurator al tuturor funcțiilor normale ale corpului tău. Corpul tău are capacitatea, prin apoptoza celulară, să elimine celulele canceroase. Corpul tău are capacitatea de a-ți regenera situația cardiovasculară. Corpul tău are capacitatea de a-ți regenera funcția gastrointestinală, funcția hepatică, funcția renală. Ideea este că atunci când vin aceste instrucțiuni și semnale moleculare, corpul tău începe să facă asta în mod natural. Adică nu este vorba că ar fi pentru o anumită boală anume. Este pentru a recupera capacitățile la nivel celular, astfel încât corpul tău să poată, în sfârșit, să lupte cu toate acele lucruri care au apărut din faptul că de la inflamație cronică de grad scăzut, inflamație sistemică. Dacă elimini cauza principală a problemei, corpul tău poate începe să se refacă. Asta este cel mai important lucru pe care trebuie să-l știți. Cineva întreba mai devreme despre alte lucruri, cum ar fi candidoza și altele asemenea. Dragilor, toți avem candida în corp. Toți avem candidoză în corp, ca să zic așa. Și la fel, dacă ai avut vreodată varicelă, ai virusul varicelei. De aceea, atunci când sistemul imunitar este slăbit, faci varicelă. Zona zoster, herpesul zoster. Ce anume vreau să-ți spun? Dacă îți restaurezi sau modulezi sistemul imunitar, evident că te va ajuta în tot ceea ce ține de imunologie. De aceea îți spuneam mai devreme să restaurezi funcțiile la normal, astfel încât corpul tău să aibă din nou capacitatea de regenerare, de restaurare, de semnalizare, etc. Acestea erau întrebările care au fost puse acolo. Așadar, doamnelor și domnilor, vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat. Sper că am reușit să răspund la toate întrebările dumneavoastră. Și mergem înainte, vom schimba sănătatea metabolică, hormonală, viitorul și longevitatea lumii împreună. Pe curând și să aveți o zi frumoasă!